Alo? Alo. Lore, tu ești? Da, eu. Eu nu știu ce dracu, că nu auzea nimica. Auzi, vezi că am vorbit cu ăsta mai înainte. Stai să Da. mănânc aici cu prieten. Uh-huh. Am vorbit cu el mai înainte și i-am spus, bă, Cornele, vezi că am vorbit cu Loredana. Te rog frumos să-mi spui care-i treaba, să facă aici la Dacia Service. Te rog frumos să spui care-i treaba, că așa e frumos între noi, ca să-mi spui exact cum stă treaba. Și eu zic că, ce vrei să faceți? E o înregistrare. Păi zic, bă, Cornele, e într-adevăr e o înregistrare, dar e o înregistrare de pe portofonul lui Bărbeceanu. Nu are cum, fratelo, nu are cum. Zic, bă, Cornele, e pe portofonul lui Bărbeceanu, că mi-a zis Loredana tot. Nu încerca să o baci pe Loredana că i-au înregistrat, ea n-avea de ce. O zis că Loredana cu Mirela au înregistrat. Zic, bă, nu Loredana cu Mirela. Doar Mirela a înregistrat și eu spus și la Loredana că mă înregistrează. Și o dus-o cineva, Bărbeceanu, și știai și tu cu știința ta, zicea Bărbeceanu. La început o zis că nu e adevărat, că te că așa, că nu știu ce, pe final a început să zic că păi și eu i-am zis să meargă unde știe, să fi dus la Bărbeceanu, eu ce să-i fac? Dar de ce nu vrei să zici cine a dus-o? Vreți să mă duc să zic la cineva? Că o zis că să zică cine, dacă o să ține așa corect. Nu pot, hai să zic ce fac rău la femeia aia care. Dar nu zice nimeni nimic. Că deja așa să plecată dincolo. Nu, dar hai să zic ceva, mi-e frică, deci femeia aia eu știu, eu da și bani mai mulți împrumut, aia nu vrea să intre în discuții și în povești. Dar aia o dus-o la Bărbeceanu, dar cu știința lui Cornel, că știa Cornel. Bineînțeles. Bineînțeles că știa. Adică că știa, mă gândesc că știa. Că pe finalul cam recunoscut că știa. Mă gândesc că știa. Da. Dar ți-am zis nu pot, femeia aia pentru mine, adică nu, și că se mă mică, intră, se aude, o bate bărbatul și o desecretă pe ea. Dar Mirela normal nu a vrut să mă registreze. Mirela nu pe discuția, Cornel i-a zis nu. Și au amenințat să mă registreze, așa-i? Cornel i-a zis că să te înregistreze, ca să aibă, așa au zis. Nu, ca să aibă, nu, vezi, dai seama. Și zic la Cornel, bă, Cornele, dar ți-am discutat pe noi, bă, tu vrei să discutăm băiețești și tu pe la spate mă faci cu garda? Mi-a zis că minți. Da? Mi-a zis că minți. Că minți cine, tu? Că eu, da. La început o zis că tu nu zici adevărul sau nu știu ce și când ai detaliile exact, că bă, Loredana m-am întâlnit cu ea și o zis că să stă de față cu tine prin telefon și o zis că el nu stă. Nu, deci el i-am zis, bă, Loredana mă întâlnesc cu ea, că am sunat că eram cu ea. Și eu zis că el nu știu, la început a zis că el nu știe de nimic, nicio înregistrare. Dar i-am zis, bă, Cornele, vezi că tu, după discuția aia noastră, noi am mai vorbit la telefon și să mi-ai zis că discuția noastră a fost înregistrată. Și eu zis, da, frate, eu a fost înregistrată, ca să au fost înregistrată. Și zice, păi da, dar au fost înregistrată pe portofonul lui Bărbeceanu. Apoi zice, eu nu de pe portofonul lui Bărbeceanu, apoi mai contează de ce reportofon. Zic, bă, cum nu contează, frate, bă, că ai zis că eu las Loredana reportofon și Loredana nici nu are reportofon. Da, și spun, ăla era sofisticat, că nici măcar n-ai știut de unde să dăm înapoi și înainte. Deci era reportofonul lui Bărbeceanu, era șmecher. Era ca lumea, șmecher, dacă n-am știut de unde să dăm, pentru noi n-am știut, mă, de unde. I-am zis, bă, știa Loredana și l-a pus la sutien, bă, fratelo. La sutien sau aici la brâu, aici undeva și l-a pus. Au zis că, ce mi-au zis, că tu, la început mi-a zis asta, după aia nu mai merge, că o recunoscut și el. Mi-a zis că tu ai ciudă și faci legături, că e dat cu judecată, că trebuie să-ți dea bani. Nu, și eu am ciudă și fac de asta, mă. I-am zis, bă, nu știu, Loredana n-are de ce. Asta și ce-a fost, ca să se scoată el, că-ți dai seama. Da, ca să găsească o scuză. Să se scoată el. I-a zis, bă, Cornele, de ce îmi faci la mie din asta? Bă, ți-am făcut ție cum rău. Exact, când au văzut că știe exact, nu mai a avut ce să Da, i-am spus, bă, Cornele, ar trebui să spui cum să treabă, că să vorbim între noi, am fost o vară 7 ani, peste 10 ani, 15 ani, am trecut prin multe împreună. Ai fost plecat pe coană din 2001, mai toți dușmanii tăi care ai avut tu dușmanii am bătut, că m-am dus la pușcărie, am făcut pușcărie și acum tu mă registrezi, frate, să-mi faci cheie. Ce e asta? Bă, ce e? Cum? Eu nu, că Mirela s-a dus, că eu nu știu cine s-a dus, dar și am văzut la Bărbeceanu ce e. Că i-am spus, bă, Cornele, vezi că eu oricum îi fac plângere la Bărbeceanu că m-au registrat Iurea și n-avea mandat și el o să dea declarații cine a registrat și cine a mers acolo. Și au zis că și dacă de ce-i? Nu, dacă mergi Mirela la Bărbeceanu, ce-i? Așa au zis. Dar la început a zis că tu ai ciudă că e dat un judecat pentru bani, că au zis că nu știu ce poate să-ți dea ei. Și a zis, bă, nu știu ce, nu mă interesează. Păi nu mă interesează că de ce m-ai înregistrat? I-a zis, că tu ai zis că când vii acasă să glăm noi și vorbim noi doi, ca bărbați. Acum tu de ce
Păi, domnule, că și tu ai zis că dacă îi la adică mergi la gardă. Și i-am zis, bă, Cornele, eu ți-am zis că dacă ai peste mine cu echipaj, cu oameni, cu tela și dar pe mine 7, 8, 10 inci, am spus că la gardă, că eu nu mai vreau să sun și eu prieteni, să mă sun că și eu am prieteni. Pot să sun și eu pe unul altul și ce face? Merge la pușcărie? Eu nu mai vreau să duc la pușcărie. Am făcut 5 ani de pușcărie, nu mai vreau. Asta nu mai vreau. M-a liberat. M-a liberat în 2008, n-am mai făcut nicio infracțiune, nici nimic. Suntem în 2013, acum și 2014. Dar nu mai vreau să mă duc la pușcărie. Și atunci i-am zis, bă, dacă ai ceva cu mine personal, noi doi o reglăm amândoi. Dacă nu, dacă stai cu alții, cu mai mulți pe mine, pe echipaje, mă duc la gardă, frate. Nu mai vreau să mă duc la pușcărie, mâncați așa. Eu aleg între a mă duce să fac declarație ca să cu mine, cu mai mult, sau să mă duc la pușcărie să mă adun eu, că și eu am prieteni. Pot să sun pe ăla și mie că să vă arăt și mei, dar nu mai vreau. Toți avem copii, familii, nu mai vrem, nu. Am avut altă mentalitate cu 20 de ani, am avut altă minte cu 15 ani, nu mai trebuie. M-am complicat cu comandantul poliției, m-am mâncat în pulă, nu mi-am văzut de treaba mea și m-am dus la pușcărie. Eu merit ce am făcut eu. Pușcăria, eu merit. Eu nu sunt supărat pe Berbiceanu că m-a arestat. Oricine era atunci la crimă organizată, la conducere, m-a arestat pentru că am făcut toate minunile, am intrat cu cagule, am bătut oameni, am greșit. Asta s-a întâmplat în 2002-2003. Care i-a cut 10 ani de zile. Acum eu îmi văd de treaba mea. Nici el nu înțelege că nu țin măsuri de astea. El chiar nu își dă seama că nu mai ține cu felul de amenințări. Nu, el a rămas cu o mentalitate veche și îi place. Mie nu mai trebuie afirmare, i-am spus, bă, Cornele, dacă tu vrei, rămânem așa prieteni, să nu mai ne spămânim, dar eu, dacă tu vrei să zici că ești cel mai tare din Deva sau de unde vrei tu, eu spun eu că e cel mai tare, dar eu nu mai vreau să mă afirm, nu mai trebuie afirmare. Afirmarea asta mă băga la pușcărie. Nu mai vreau să stau la pușcărie, am făcut 5 ani de zile, mi-ajunge. Am greșit, am plătit, am bătut pe toată lumea, am făcut minuni, am făcut, gata. Acum nu mai vreau nici eu, vreau să am și eu. Cred că omul când a văzut că ți-am zis tot, nu s-a așteptat să spune. Nu, că n-au spus la început i-am zis, bă, Cornele, te rog să mă spune și mie care treaba, că cu înregistrarea, că m-am întâlnit cu Loredana și mi-a zis adevărul. Păi ce să zic, că e o înregistrare, că e o înregistrare, dar înregistrarea e de reportofonul lui Berbiceanu. Cum a ajuns Berbiceanu să vină acolo? Acolo în mașină erau numai eu, cu Loredana, cu Mirela și cu Petru. Și tu erai cu telefon. Cum a ajuns? Păi zice, ce băi, eu l-am căutat pe Berbiceanu? Păi zic, tu nu l-ai căutat pe Berbiceanu, că erai plecat. Dincolo, dar ai știut că mergi Mirela Berbiceanu. Tu zici clar, că e nevastă, că nu mergea fără voia, nu? Da. Și o să pe tine la început. Au văzut că nu... O zis că tu au rămas registrarea la tine. Nu s-a gândit, el nu s-a gândit că eu o spun. Da, o zis că tu îți registrarea în CV și că n-ai vrut să-i dai, că ai zis tu că să-ți dai niște bani, că nu știu ce ai mințit, că ai vrut să Vai, ce minciuni. O zis că... Ce și-ai bătut de Dumnezeu, mă, și-l bate mai tare, mă. Chiar nu-i rușine, mă. Așa au zis, că tu ai ciudă pe ei, că ești de casă, că minți, că să-ți dea niște bani. N-am nicio ciudă, n-am pe ei. Chiar nicio ciudă. Ai văzut, eu m-am dus fain frumos, i-am dat complicat și eu nu cu amenințări. Dar câți bani? Că nu mai știu câți bani, dar 5.000, da, nu? 5.000 și mai are să-mi dă 3.600. Mi-a dat 1.400 mi-o dat. Eu am auzit ceva că zicea Faur, bă, pe ăla, dacă... știe. Da, zicea... Mi-a zis el, bă, pe ăla, dacă totuși ai să-i dai tu datorie la Cornel, să-mi dai mie să-i dau la Rodana. Și am zis, bă, eu nu am să-i dau la Cornel, dacă am să-i dau oricum, dacă aveam să-i dau, îi dăm lui, pentru că nu se face așa să dau de la unul la altul. Da. Dar eu m-am întâlnit cu el frumos la sală, am pus capul cum a fost și în înregistrarea aia, am discutat chiar tot, i-am spus, bă, Cornele, tu nu ai ce să faci și dacă mă ducea la gardă, eu demonstram cu acte, el a intrat în firmă cu 1.000 de euro. Eu i-am dat la Cristi, eu am fost asociat cu Cristi înainte, că știi, cu fratele meu. Alex, când a auzit că i-am dat o chestie, zice, fii atent, zice că asta e mâna lui Cornel. Alex, o știut. Știu că e mâna lui. Alex, o știut și ce să vezi că nu mai vezi. Alex, o știut. Da. Și eu i-am zis, i-am zis, bă, Cornele, nu se face așa ceva, bă, frate. Pentru că Mirel a intrat în magazin cu acte. A intrat în magazin în firmă. Eu am fost asociat cu Cristi, mă ținut Cristi mie, i-am dat 10.000 de euro la Cristi. Este în convorbirea, ai auzit? Da. I-am dat 10.000 la Cristi și Mirel a intrat cu 1.000. Nu, unde e înșelăciune? Unde e șantaj? Unde e ălea? Că el tot îmi zicea că e înșelăciune, șantaj și am făcut cu Mirel. Păi, înșelăciune și șantaj... Dacă era, dar tu n-ai văzut că am întrebat-o, tu, Mirela, te-am uitat cineva, dar eu mers la notariat și-o uitat în firmă. Cum s-o amenințit cineva? Dar noi eram prieteni de familie și stăteam, nu știi că eu stăteam cu Petru la ei acasă, nu știi? La ei dormeam, că mergea Petru și l-a pe Ionuț de la școală și făcea mâncare, mă. Bă, tu știi cât l-am așteptat pe omul ăsta, mă?
Iar dacă a fost prigoană 5.000 de euro, bă, și zice că ăia 5.000 de pe la baruri. De ce baruri, mă? Că cu barurile lui m-a văzut că toată lumea crește doar pentru 3 baruri de țigară. Ceva, mă. Să vezi că de șmecher, dacă nici atâta, dacă ești bărbat, mă, cum sunt o femeie, da? Mie nu, nici de ăla, eu ți-am spus exact cum să da, ai zis adevărul și mă bucur că ați fost sinceră. Exact. Și hai să spun, că tocmai asta, când îți ascund ocupat și mă, ți-am spus și răspuns, nu? Spun. Și dacă n-am nimic de ascuns, am spus adevărul. Da, tu la început ai fost fie reținută, dar mi-ai zis, bă, m-am întâlnit cu Petreceanu. Pentru că n-am vrut să dau, dar nu ți-am zis la telefon, nu ți-am zis, ia să ne întâlnim și spun și de unde l-are. Da. Și ai văzut că ne-am întâlnit și ți-am spus de unde l-are. Nu mă așteptam să spui că are registrofon de la Petreceanu, nu? Mă așteptam. Că la el îl are, de ce să minte? Eu n-am știut că ei doi mai păstrează legătura, mă. Eu n-am zis, eu n-am de ce să mint. Scrie prin nu știu. Fii atent, dacă era de la mine, știi ce spuneam? Mă, au venit și m-a rugat să dau un portofon. Și l-am dat. O încerca să zic că a început că tu l-ai dat. Am văzut că ăla era răspunsul care nu știa să umbli la el. Nu puteam mai să zic, că puteam și la fel, nu? Că ce să am eu cu tine sau ce să faci cu mine? Nu, dar că era ce, doar ai văzut că am zis să stai, am zis că poți să rămâi și tu, că au zis Mirela sunt cu Mirela. Și asta cum să nu stai că n-am nimic, dacă tu nu ai nimic, eu n-am nici atât. Eu n-am nimic de ascuns, din moment ce acolo era totul legal, pe alt și pe firmă. Ce să am eu de ascuns? Numai el pentru bani și-o vândut tot sobar și toți prietenii lui pentru bani. El nu mai are niciun prieten de nimeni. Eu am fost singurul care în fiecare an de ziua lui m-am dus și am dus în Spania. Și am făcut surpriză și am dus un cadou și nu știu ce și de alea. Și ai văzut că mai zic acolo că el o dat numai că eu l-am dat pe privire la Mirela de Raluca. Ai văzut că am întrebat-o pe Mirela, tot am zis ceva de Raluca? Nu. Cum să fac eu de asta, mă? Eu fac un zăpit să învăț bani să dau și vine numai femeile fac așa ceva. Păi ce face el, mă? Acum ți-ai dat seama că nu a avut nici sânge în ca să spun adevărul. Bă, eu am pus-o. Am vrut să fac o seară, am vrut să fac nu știu ce. O să aud eu, când vin acasă să aud eu cu vechile mele, nu? Așa puteam să zic. Dacă era de ce putea să scoată. Bă, eu am pus să se înregistreze, când vin acasă să aud cu urechile mele. Dar nu, că el a urmărit altceva. N-ai văzut că el vrea să reiese acolo, vrea să reiese șantaje și înșelăciuni și de-alea, mă, să dai seama, mă. I-am zis, bă, Cornele, cum să faci din asta, bă? El s-a bazat că tu nu o să-mi zici adevărul, mă, că... Acum ți-ai mai dat seama încă de el. Deci mi-am dat seama pentru că omul ăsta nu știu ce a avut cu mine să mă... Bă, orice ar fi și dacă ar fi fost între noi să ne păcălim de vreo 2, 3 sau 4.000, dar nu ți-a pus ca să faci chestia cu știți cu pușurii, cu dosare, cu alea. Că i-am spus, bă, Cornele, dacă eu cineva, să zicem că mă bag la pușurie sau dă declarații de mine, eu nu, ce să fac eu? Dacă o să știu ceva de el, o să zic și eu de el ca să-i fac și el. Și așa, ce să fac altceva, nu? Știi ce mă bucur că ți-ai dat seama. Nu, dar eu n-am știut că ăsta ține legătura în continuare, mă, să fac așa ceva. Mă bucur că ți-ai dat seama și să nu te gândești că eu ți-am zis... Nu, dar eu, Loredana, hai să zic ceva, eu te-am sunat pe tine, ai văzut că te-am sunat frumos, Loredana, știi atunci când am vorbit, că am fost în registrare. Și tu mi-ai zis, las că zici că uite că noi tu ai dat-o la gardă și... Loredana, da. Eu de-aia am vrut să mă întâlnesc cu tine ca să te întreb ce s-a întâmplat cu registrarea, că el tot a încercat acum să zică că tu aveai CD-ul. Eu puteam să zic, nu zic că să mă întâlnesc cu tine, bă, ia lăsați-mă pe mine cu discuțiile astea. Da, puteai să nu zici nimic, da. Nu ai fost sincer, este adevărul. Și eu am venit și ți-am spus, pentru că n-am de ce, eu spun adevărul. O zis că a rămas la tine CD-ul și poate cine știe la cine l-ai dat să aud. Știu, mă, că la mine era cu CD-ul, mă, alea direct de la ce se descarcă în calculator. Păi de la via ei, cum e ceva special. Da, de la special ceva de la de direct îl bagi în calculator. N-avea CD-ul, nu știam nici de unde să dăm pe redare, pe de-alea nu știam. Și când eu trebuie să registră la Petreceanu? Nu știi după cât timp? Nu știu, așa, nu știu. Că pe urmă o plecat, au fost că pe Spania de-am dat eu banii. Nu atunci am dat și eu banii. Am plecat la el. Băi, nu s-a ducea nici că plecă la el. Nu vine să cred, bă, nu vine să cred, bă. Gândește-te că eu n-am avut nici cu dușmănie, nici cu ceea, nici cu Dan Vasile, nici cu nimeni. Nici cu Rostar, nici cu nimeni. Au avut atunci scandal cu Gaie, cu frații Gaie și când era în Spania au zis că îl vezi undeva pe Gaie să-l bați. Și l-am întâlnit pe Gaie la Canaltina și l-am bătut pentru el. Pentru el am bătut o groază de lume, pentru că știi că eu nu eram așa, dar n-am avut minte, am avut 25-26 de ani. Exact. Și nu, n-am avut ce să fac. Când am fost tine, tot am fost mai credul. Eu l-am considerat ca un frate. Și eu nu i-am făcut niciun rău la omul ăsta. L-am ajutat, i-am dat la prigoană. Mi-am zis că zic la Mirela atunci în mașină, tu Mirela, tu. Asta am dat bani să duc la Cornel cu Mirela. Cine nu mă băgați în asta, pentru că ea mă registra. Ea nu putea să recunoască cu bani și cu de-alea. Am încercat să ascundă... Hai să te sunăm un pic mai încolo, bine? Bine, mersi. Bine, ceau.